Salut! Sunt totul de la Miere TV și astăzi ne vom cântări. Au trecut 6 săptămâni din programul meu de slăbit 50 de kilograme. Haideți să vedem dacă reușesc să mai dau ceva jos, să vedem câte kilograme am după 6 săptămâni. Vă reamintesc că am început de la 146 de kilograme. Uitați, puteți să vedeți și aici. 146. Și ultima săptămână am avut 130,9. Sunt foarte, foarte curios să vedem cât avem acum după 6 săptămâni. Haideți să ne cântărim și după aia venim și mai vorbim un pic aici. Abonează-te la canalul Miere TVO pentru mai multe clipuri. Like and share dacă ți-a plăcut. Clicul tău mă motivează. Nu uita să apeși pe clopoțel pentru a vedea primul clipurile. Și să dai un follow la pagina de Instagram. Yes! Nu îmi vine să cred că am 129,1. În sfârșit am scăzut sub 130 de kilograme, ceea ce e fantastic. Este foarte bine pentru mentalul meu. Am scris și aici pe perete. Am scris aici jos, lângă. Săptămâna 6, 1,8 kg. Și greutatea actuală, 129,1. Ultima săptămână am avut 130,9. Da. Deci am slăbit în 6 săptămâni, am slăbit 17,3 kg. De la 146,4 la 129,1. Sunt 17,3 kg slăbite în 6 săptămâni, ceea ce e fantastic. Sper să pot să țin tot așa în continuare, corpul să nu se blocheze, să continui să slăbesc, pentru că mai am foarte mult de slăbit. Vreau să ajung undeva la 95-100 kg cu toată slăbirea. Bine, probabil că voi mai face câteva opriri în drumul meu de a ajunge la 95-100 kg. Vreau să ajung neapărat la 120. Acum am 129. Deci trebuie să mai tractez, să mai slăbesc 9 kg, după care aș vrea să fac o mică pauză de o săptămână, două. Să las corpul să se mai refacă un pic și apoi să plecăm iarăși la încă o perioadă de slăbire. Da. Oh. Mamă, ce-a trăznit. Așa-mi trăznesc mereu. Bun, dacă vă plac clipurile mele, nu uitați să vă abonați, nu uitați să dați un share, să lăsați un comentariu. Mă ajută foarte mult. Dacă doriți să îmi scrieți ceva, o puteți face în secțiunea de comentarii. O sugestie, un sfat sau orice, absolut orice doriți voi, puteți să-mi scrieți acolo. Cam atât pentru acest vlog. Nu mă voi mai măsura. O să am o săptămână destul de aglomerată. Așa că nu știu cât voi putea filma săptămâna care vine, dar cu siguranță peste 2 săptămâni mă voi apuca și voi face multe, multe clipuri cu challenge-uri. Da, săptămâna viitoare voi fi la un târg, în primul rând. Avem un târg de joi, de vineri, dar cred că trebuie să plec de joi, până duminică la Câmpina. Dacă vreți să vă întâlniți cu mine, puteți să veniți la târgul apicol de la Câmpina. Este pe 22-24 februarie, dacă nu mă înșel, data, weekendul acesta, în orice caz, weekendul următor, de fapt, că azi e duminică. Așa, și marți, până să plec la târg, trebuie să mă duc să mai fac un tatuaj. Am făcut programare la Edi Tattoo din Râmnicu Vâlcea. Este cel mai bun și am foarte mari emoții pentru că mi-l voi face aici, pe partea asta mâinii, la sub braț. Este o piele foarte, foarte sensibilă și știu că mă va durea foarte, foarte tare și de aceea sunt foarte emoționat. Nu voi mai poza decât vă arăt așa un pic brațul. Cam acesta este progresul. O să încerc să fac mai multe challenge-uri săptămâna aceasta. Deci, marți avem tatuaj. Apoi, de joi, plecăm la Câmpina. Sper să mă urmăriți în continuare. Până data viitoare, numai bine. Rămâneți motivați. Mâncați sănătos. Încercați să slăbiți dacă aveți nevoie să dați câteva kilograme jos.
Eu sunt Toto, vă salut, ciao! Na